Mulți dintre noi avem gânduri dificile care ne agață și ne duc în direcția care noi ne dorim. De exemplu, nu sunt destul de bun, lucrurile merg complicat, totul este foarte greu. Și fără să ne dăm seama, sub influența acestor gânduri, nu mai facem lucruri care contează pentru noi. Începem să amânăm, ne retragem, trăim mai puțin decât ne-am dorit. Și nu pentru că nu putem, ci pentru că aceste gânduri ne agață atât de puternic că devenim un tot întreg cu ele. Există o tehnică simplă care te poate ajuta să nu mai fii atât de prins de ele. Alege acum un gând dificil pentru tine. De exemplu, eu o să aleg, viața este grea. Acum adaugă la această frază o componentă și spune: eu am gândul că viața este grea. Ce se schimbă? Nu mai ești una cu gândul. Îl vezi ca pe ceva ce apare în mintea ta, nu ca pe o realitate absolută. Uite și alte exemple. Nu sunt o mamă bună. Eu am gândul că nu sunt o mamă bună. Sau nu reușesc. Eu am gândul că nu reușesc. Astfel apare un spațiu mic între tine și gând și nu mai ești lipit de el. El nu te mai influențează atât de puternic și poți începe un pic mai ușor să alegi, să faci un pas mic înainte, să fii mai blând cu tine, să acționezi în direcția care este importantă pentru tine. Gândurile nu dispar, ele o să continuă să vină, dar relația ta cu ele poate să se schimbe. Poți învăța să faci lucruri importante pentru tine, chiar și cu gânduri dificile.